Salutare, oameni buni! Astăzi o să jucăm Dead by Daylight. Da, din păcate o să jucăm Dead by Daylight. What? Și-a luat Mercy buff la heal. Rău că mie îmi place Overwatch. Dar din păcate Gardrico, Tropical Sprout. Zilele astea, dacă nu știați și dacă jucați Dead by Daylight pe telefon, o să se bage Leatherface și Yui Kimura. Nu o să se bage cu Oni. Cum știți voi că o să-l bage cu Oni. Că o să bage cu Oni. Este teaser. Leatherface dădea mori la un supraviețuitor fată și s-auzea aceeași voce ca lui Yui Kimura. Și, na, hai să vedem ce putem face pe Dead by Daylight. Da. Hai că până ni se încarcă nu o facem 100 de ani. Nu de alta, dar stăm prea mult să ne încarce și nu... Ok, deci haide. Știu, n-am multe descendent charge, dar am ținut o leacă să păstresc cuvântul ăla. Știu, nu ce să ziceți, nu prea au sunetul la joc. Mai voi îl auziți, eu nu. What? E dat pe maxim. Oricum n-am nevoie că inima pe telefon, oricum o vezi. Cu ce să joc? Păi eu uneori îmi bag siringa. Dar acum nu știu. Jucăm clasic. Și astăzi spărcurile mele, bine, după cum vedeți, am dat pe stilul meu și de ea. Ce să... Ups. Să-mi bag un medkit. Mamă, dar chiar nu prea am folosit medkit-ul de la cu charge-uri bune. Și nici nu o să folosesc, fiindcă eu țin mult alea. O să le... Poate, uneori, de multe ori, dau de killer de ea care au, să-i zic, Franklin's Demise și îmi dropează și item-ul și mi-l fură alții. Deci, mai filmează? Filmează. E chiar perfect. Să vedem, da. Ok, nu mă așteptam la asta, dar... Hai să vedem. Deci dacă ai tombstone-ul ăla pe Myers și ți-ai făcut level 3, poți să dai mori, chiar dacă supraviețuitorul nu e pe jos. O tare! Ce-mi pare rău la jocul ăsta e că nu e Haddonfield. Nu e... Și să mai zic alte hărți. Haddonfield și atâta. Era Haddonfield, mai ziceam, mai jucam. Nu înțeleg de ce varianta de Daylight pe varianta de pe PC îți dă heal instant siringa. Pe telefon stai 15 secunde să-ți dea heal o siringă. S-ar putea să joc prost, nu știu de ce, de așa joc în fiecare zi. Mă, ce nesimțită face teabag-uri. Ce faci teabag-uri, nebună? A sabotat lângă mine, o să o omor dacă o prind în viața. Deci o să o omor dacă o prind în viața reală, că a sabotat face lângă noi. Nu asta e problema, de sper să fiu un nu nurse, în niciun caz de nurse. În păpușoi mă duc eu când killer-ul e aproape. Oh, e clown!
I-am dat fente la un trepăra să-mi bag picioarele. Uite, cineva e român din echipa noastră, Georgiana aia, și cred că e cel mai probabil chinezoica de Feng Min Shui. Așteptăm să facă sprint burst. Îmi mișcă cam prost, fiindcă filmez pe telefon și... Ah, e Claudeta. Da, bă, Claudeta. Nu s-a dus pe la paletă. Wow, nu-l văd. Am uitat că lui... Opa, stă la camp. Mai dăm un hit. Bă, ce nervanți skillerii ăștia care campează, frate. Uite-l, mă, ce nesimțit. Vreau să mă duc la save, dar ce save să te duci? Numai să-mi dau recover aici în colț. Cel mai bun loc. Uite, mă, deci pe toți ia pe... Și pe aia o ia. Of. O, fă să-mi dau recover. Unde te grăbești? Haide, că-mi dau recover. Eu singur care îmi dau recover. Mă, ce s-a fost cel mai prost prim meci? Îmi pare rău că v-am dezamăgit, dar cea mai urâtă hartă n-am avut șanse, fiindcă n-am killerul te ia de braț. Ce nesimțit. Uite că aia asta. Vino să-mi dai heal, că eu sunt full. Eu sunt full la recover. N-ai self-care, Claudeta. Nu mă interesează. M-a ridicat de pe jos, asta contează. Hai să-mi dau eu repede heal. Să-ți dau și... poate dau și heal. Easy. Știi că am avut șansă. Mă duc la ăla să ridic de pe jos. Vreau oare și-a dat recover. Nu mai mișca, că mă vede killer. Bă, chiar full. Bă, nu duce prea bine killerul ăsta, mai și cam... Băi, frate. Da, băi, frate, când zic băi, frate. Dacă am bează, deci bagă deștele în gură, să-mi bag picioarele. Vine încoace. Hai că termin eu heal-ul. Am crezut că mi s-a activat Spring Burst-ul, nu știu de ce. Pot să mă duc la save. Vine acum Balbaba, Ghibi, cum te cheamă pe tine? Meg! Serioara mea! Ți-a lăsat toolbox-ul galben aici, dar eu ce să fac? Ești o bicioacă. Ai fine. Reparatul generatoarelor nu este pe ordinea zilei, după cum se poate vedea. Chiar nu este. Și avem un killer atât de panoramă. Harta atât de mică. Încât dacă aruncă o dea, suntem morți toți. Te grăbești, Meg, nu vrei să-ți dau heal, să fii sănătoasă. Fix Feng Min a murit. Feng Shui se numește, nu Feng Min.
Bine, mi-am făcut sprint burst-ul, să văd dacă filmează. Urât rău, că nu merge. Adică, nu știu, dacă zic și eu, dacă mai puteam să fac și eu ceva, era altceva, dar nu. Trebuie să spargă și asta generatorul ăla, că n-are stare. Nu meriți niciun heal ca spar generatorul. Te urăsc. Mi-am folosit Quick and Quiet-ul atât de bine. Ia. Să uit aici. Nu are idee că sunt aici. Wow! Oare suntem prea bun la joc sau Killer-ul Fior? Eu cred că Killer-ul Fior, nu, eu sunt prea bun. Bine, skill check-urile ca skill check-urile, le nimerez, dar... Da. Fix că n-am zis de skill check-uri. Hai repede, Quick and Quiet. Amuzant rău Quick and Quiet-ul ca porc. Nu știu ce voiam să zic, porc. Citește Frank, drag! Ok. Jam. Easy. Are și Franklin. De unde să știu că ne-a luat pe toți de umăr meciul ăsta? Că vai și prea pro player să joc jocul ăsta. N-am idee ce fac. Nici să nu întrebați. Nici eu nu știu. Bun, Franklin de mai fără. Știu că am Circle level 1, dar medkit-ul ăla e 0. Era un pixel mai era din medkit. Mă uit așa din când în când să văd dacă mi s-a făcut sprint burst-ul, doamne. Dacă încă mai filmează. Ok, easy, great skill check. Dați seama că e reparat. Hai serios, pe toți o omoară. Mă duc eu să salvez pe aia, că e română. Știe limba română. Am găsit. Am hit. Sau nu? Doamne, maica maicilor. Ne farmează pe toți. Ce mă enervează. Super tare. Prostia zilei. Nu știu de ce credeam că o să meargă. Să vă văd dacă mă dau recover. Nu știu ce face Georgiana. Georgiana o cheamă pe o vecină care stă fix lângă mine și nu o suport. Hai, dă-ne heal, dă-ne. Ăia nu stă să-și dea recover. Asta poleacă să-și dea. Da, știu, meciul ăsta nu-i pe ordinea zilei. Abia un generator am reparat cu toții. Dacă venea cineva să mă ia și pe mine de pe jos. Hai că-s full. Recover. Uai, ce indivizibil sunt. Fii să te bai sub ăla.
Hai că mi-am dat recover, am fost cu minte, vină la mine, am fost cu minte, mi-am dat recover. Hai, aoleu. Ei, Lăudină, up. Of. Ok, mi s-a activat cu weekend. Nu știu de ce tot mă duc acolo și el mă vede. Știi cum v-am zis, reparatul generatoarelor nu este deloc pe ordinea zilei. Hai, serios, era destul de reparat, acum ai reparat 0. Ok, pro player. Skill check 250. Pro player sunt. Pare rău pentru Georgiana, mai ales că ieșea din România. Nu l-am pus self-care-ul ăsta, că e infinit. Mam, dacă îi dă buff la self-care, nu mai mă joc cu ăsta niciodată. Fiindcă e cel mai bun perk din joc și dacă poți să-l folosești numai de 3 ori pe meci, foaie, eu mor. Cel mai OP perk de ce îi dă buff. Știu că e cam enervant pentru killer, dar serios, acum nu-i deloc enervant, că el e clown. Dar 200 damage. Deci, da, cred că o să mă omor meciul ăsta, că n-am ce să fac. Nu avem șanse și a durat și 20 de minute, adică noi să ne chinuim degeaba, să nu vină să-l ce când îmi bag telefonul la încărcat. Fix când am reparat. O, deci urăsc clown de tot. Pare rău pentru Fang Moon, dar tot și noi ne-am dat recover de 2 ori. Deci aveam Unbreakable, era ceva. Nu ne că meciul ăsta o să fie pe o hartă atât de mică. Poate am noroc la hatch, dacă aveam percul ăla cu alu Bill. Să văd hatch într-o aură de 24 de metri. Era ceva dacă l-aveam, dar nu l-am. E teachable perk și eu am level 9 pe Bill de-abia. Și nu e prea bine. Deci e urât, super urât la clown. Chiar poate să arunce cu sticle în păpușoi, nici nu îl interesează. Prinde tot supraviețuitorii și gata. Toți pe clig, mai și campează. Opa. Noroc. Sper să se scoate killerul ăsta din joc în curând. Opa, n-am voie să trec prin păpușoi. Nu știu generatorul ăla, nu știu de ce. Fac. Eu nici n-aud jocul, deci... Ok, can quiet, stați liniștiți și ăsta s-ar putea să fie primul meci, că... primul și ultimul, dar tot o să-l postez, fiindcă... A prins-o pe aia, o să stau în colțul hărții ca ultimul Bibi. Pare super rău pentru tine, dar și eu m-am chinuit. Am dat heal de 3 ori cu self-care-ul, care durează vreo 40 de secunde să dai numai un heal. E moartă pe clig. Mă gândeam. Spune că are barbecue. N-are. E bine de mine dacă n-are. Easy. Easy! Oh, nice!
Mama, avea păr. Mă gândeam că are barbecue în chili. Ok. Mamă, selfie mai bun. Yes. Aici o să închei filmarea. You'll admit to make food at 0. Ok. Pare rău.